Asta e o povastă despre fluire, despre fluire, a, asta se zice că e povasta fluirii românești la noi din coș. Eu m-am apucat să zic în fluier de 3 ani. Deci de 3 ani m-am apucat să zic în fluier. Când am avut 5 ani am zis în fluier, dar jucat oamenii ai bătrâni și tac cu dale. De la școală m-am apucat să zic în folclor și zic și zic, da, am zis la mei bătrâni, aia, am zis la vârsta mea, am zis la copiilor, am zis la nepoților și acum nu știu nici eu cât mai zic. Am zis folclorile și în Camna, și în Zeșer, și prin Negotin, și la Pojă, și în Novăr, și în Clădăroa. Măi, mare uspeh a avut cu astea noastră de bătrâni, Clădăroa și în Novărțul. Mai mult să zicem și Clădăroa. Ale acum hai să povestim cum se face fluirul. Cătați cât e de urât tutucul ăsta, așa e. Ați uzit sigur n-o că la noi, să zice, este un lemn, corn. Cornul în floare primăvara, mai întâi, are floare frumoasă. Și este o povastă despre corn, că și a văzut ursul că a înflorit un pom în pădure și s-a pus ut el, că mai iut o să ajungă calea, că mai întâi a înflorit. Acâlii a fost mai slab și el a înflorit iagodul și s-a dus ut iagod, că a fost mai slab decât ursul. Ale iagodul a ajuns cogea cimpuriu și câlii s-a fost atula. Când a doua ajuns al urs, s-a curcat sub corn, toamna ele acre, strâng de gură, s-a pus ursul și l-a bătut cu pietri pe cornul ăla și el și-a auzit așa, nodoros, tare. Și când cați scată cum e nodoros, ale de el, e iaco frumos. Arată și ăsta flori de corn și tot eu l-am făcut. Și acum cătați cât e ăsta de frumos și cât e ăsta de urât. Ăsta e corn care e început și îngăurit, ăsta e făcut și zice. La asta vreme la noi în Sărbia, aici afli două feluri de fluire. Afli fluire de fluire și se zic itonske. În prima rătă, ăsta e de. Asta e de fluire. Știm o van care merge după armonică, după lăbs, după una alta. Ăsta e la alt, ăsta e fist, iar de. Ala ăsta aici e... Nu e nici fis, nici eu, așa sfluire lovitoare, cum a fost vreodată, cum a zis românii, să zice că a zis românii și de vreme lucrez Lazar, istoșare. Și aia când sunt fluirile lovitoare. Asta e un fluier al lui Paradieda, care a zis că e bașa lui Paradieda. Paradieda e făcut la 1875. Fluirul ăsta e făcut la 1834. L-am aflat, ăta aici scrie pe el, deci nu e nici al Bogo sau Marta. Asta flor e de scoruș. Acum poate că vreunul nu știe ce lemn scoruș, de acolo este, dacă e de scoruș. Scorușul se zice că mai prima poamă și a fost pe pământ. Și e salea fluire lovitoare. Asta se zice că e fluier purtători. Asta se zice că e fluier al mare. Și acum apreciez fluirii lovitoare. Astea-s două fluire care meu merg gaură la gaură, se zice așa, câmp la câmp. Așa, deci toate trei găurile așa le stupăm și suflăm în ele și moara s-aud așa frumos, așa. Ei, acum să zic și iasă un fluier care merge îndărât. El e, cum zic, e contraș. El e fluierul de mijloc, al meu bătrâni a zis fluierul de mijloc. Așa e la fluierul de mijloc. Haide acum să probim la de trei găuri, tot atât ca și cu ăsta, toate trei găuri stupăm și suflăm în el. Să vedeți că urât s-aud. Nu vrea, acum vrea el. La ăsta fluier, când eu zic la asta gaură aici, la ăsta în sus merge tașare. Și acum, cum aia să lovesc? Deși să zici el fluier în dândărat, el e fluier de mijloc. Facem atât așa, stupăm să mă așa trei găuri, a, la ăsta n-a stupăm niciuna. Ia. Se auge frumos. Acum stupăm la ăsta trei găuri, a, la ăsta n-a stupăm niciuna. Ia. Iar se auge frumos. Și de-aia să zice. Când iasă trei fluierași, un fluier de ăsta, un fluier de ăsta și un fluier purtător. Ăsta zice, al meu bun, ce zice fluieraș. Și acum, cum e aia, în primer, despre ce zice ăsta, să zice fluier de îndărăt. Acum zicem o baladă, știți că Babei, să zice la noi că a fost țar. Babei, ce a fost un aiduc, a trăit în vremea lui Kraljevina Iugoslavia, a fost 19 ani aiduc la... L-a domărât la prevară, mulți spun că l-au trăvit, al el a fost aiduc, ar a fost aiduc bun, dar el a și cântat românică și a luat de la Igază și a dat la Isaraș. Și acum, cum să zici aia îndărăt? În primer, eu când pornesc cânticul lui Ivan Babeie, ce tașare la gaură de jos, să zice așa.
Na ăsta flori, dacă să zici așa, nu e bun. Na ăsta flori, mora să o luăm de la gea și de sus. Aia cum merge? Merge așa. Haide acum să vedem colmic. Colmic, na primer, dacă eu port în orchestra reală, mi-s mai bun floraș, cum eram și mai bun merg eu înainte, eu o iau de jos așa. Așa ăsta, isto așa faci. E, ali ăsta nu vrea așa, mora să ia de sus. Și asta să nu zice ce ascultați că am făcut eu și eu. Asta lucru să zice că a avut românii și înainte a lucnez Lazar. Isto tot așa asta, deci eu s-am amnăstăgit de la la lucru. Asta flori a zis că a lui Paradieda. Nu e nici a lui Paradieda, că Paradieda e făcut mult în urmă decât ce a făcut flori ăsta. Așa băgați de seama la fluierul ăsta aici. Să viage și eu apre el că are asta și să viage a fost strânscoaț. Fluierul când se zice în el și înspre așa ani și n-a premenit tonul. Ei să scoace asta, să zice dopa aici, să scoace din el. Să învăle în cârpa de inimă, în cârpa de fluier, în aici s-a făcut izmienii chimiești din așa lucru și să strânge coață la un iamnet așa. Și să afli un berbecan când e cât mai gras, mai plin de seau și să pune la frigare, să frige că acum noi facem românii, voim să mâncăm carne, noi, tot n-a aflat român care nu vrea să mănânce carne de oaie. Îl băgăm în berbeac, îl frigem și un an de zile îl ținem așa și nu mai propunem dopuri, ciargem și ala flori. Ăta este batavlada de la Bitonița, s-a chinuit să facă flori, m-am, și eu nu mă am făcut flori, alea ăsta flori nu mai zice ca ăsta, nici când. Ei, haide acum să mergem, cum se face fluierul? Acum este aici, nu știu ce alat, nu știu ce alat de fluier. Așa fluier, așa alat, să-l punem deoparte, ai să vadă mai bine, i-am aflat, așa s-a făcut ce de Paradieda. Așa a fost putrăzice, eu le-am prefăcut, a așa cum le vedeți, tot ce despre el făcut. Tot ce despre el îți făcut. Cu cea samă eu nu m-am făcut. Ăta așa e. Mai întâi mora fluierul să se îngăure, așa cum îi vedeți voi. Ale până să îngăure trebuie un lucru și eu. Eu, când m-am învățat să zic în fluier, fluiere lovitoare, care a fost să facă? A fost vreodată înainte Dumitru Fusul de Rânovăț și a fost mărițeanii din Mănăstrița. Mărițeanii a avut o moară la Bobrieșca, aici unde merge râtul, să mai întâmpină cu ogașul Cucului încolo și să face Bobrieșca, a fost cât apă mai pucernică. La el a avut un radial, s-a făcut câta fănină de albă. Și m-am dus colo la el la moară și am știut că face fluire lovitoare, eu le făceam frumoasă, ca și acum, a fost câta frumos. Ale fluierul ăla n-a zis. Mă dau cu ei că deși nu zice fluierul ăsta. Fluierul e bun, al nu e bocezat. Trebuie bocezat. A eu să-l văd cum bocează, el băga un pirulit așa din el, iasă de aici o aia și eu care scoace, ta asta să scoace dopul, bage aici și dai în el să scoace. Îl scoasă și-a luat o sfârșelică mică, așa, ca cum e asta cu ea în mână, băga dopul în pozonar și el încolo să văd. A tăiat și a tăiat prângă el, dracul vă și ce-a făcut, băga dopul, zic și flori, dar nu-i poace. Și ne poace, bași frumos l-ai făcut, al nu l-ai bocezat. Păi îți spune mui că și-a fost. Să vin tu la mine la moară când am eu vreme să-ți povestesc că fluierul ăsta românesc nu se face așa cu un tom ghingiș. Și atunci m-am dus a luat să-mi spună. Mai întâi să afli iamnul de fluier, mă nepoți. Acum să-l aflu, iam preuncecut, merg, tot îl iam, mă lovesc și mă împiedic, să am un iamne asta. E, pă da, alea sunt iamne de capre, nu sunt făcut la fluier alea. Bre, eu nu mi-s nici părți, nici capră încă, dar nu mănânc la muguri, mă iam tapăsui acasă. Cum e aia? Uite așa, când alegi iamnul de flori să nu se audă apa. Cum să nu se audă apa? Pomora să fie învărușoși. Adăși să fie învărușoși. Să fie iamnul la năcăjit, îi zmuce în o drâvă, cum zic sârbii, să-l bată vântul, să-l ardă soarele. Poți semnă că îl faci de băgram și de prun să fie de parce de apă. Prunul e mai rău iam de băgram, băgramul e cât mai bun. Mai bun iam de fluier e ililiacu. Și aia ililiacu al alb. Dar ililiacu al alb e fluier ale mici și ililiacu al alt e de fluier de mari. După aia vine curnul și scorușul. Scorușul e ătă ăsta. A curnul e ătă ăsta și curnul e ăsta. Și
Și mai este aici de corn, așa, și ăsta al mare e de scoroș. Și să zice așa are. Ai aflat lemnul de fluier. Cornul nu se cată unde crește și ililiacul. A ililiacul e mai bun și cornul dacă îl afli pe cornet. Pe cornet undeva unde e sus, unde este și piatră, și ali să fie corneatul oba vezi de piatră de var. A nu să fie băuța, a poate să fie și... Adică e băgramul și prunul, oba vezi să fie în vârușoși. Și atunci când afli lemnul ăla, zic, ce faci, îl tai, nu îl tai. Dar zic, n-o să fac fluierul până în picioare. Aia e, la cursa, oricum tu să-ți povestea uicași. Între sâncimării, cum vinea între sâncimării, zic, una mai cineră, el mai bătrână și nu aia tu, dar om tu ce ai înghingit la galea și atunci tu ești șvaler, nu e bun să faci și ai ce zor de multe ori. Între sâncimăria mică și mare, ce duci, tai lemnul. Și lasă să uscă frunza în pădure. Și nu mă plănirești cum să fie fluierul de lung. Și mai dai două laci de-o parte și de-o altă. Două laci. Asta așa, daci mai lung și de-o parte. Naci cum e ăsta? Băi, încă atâta să fie de lung. Și atunci ați mince încotro a fost băturul. Și dai cu toporul în jos unde a fost băturul să știu. Păi și trebuie lui să știu unde băturul. Așa te ne poate să-ți povestui. Și tu bagi grăbiești, nu e și aia așa. Și acum când l-ai trâncit, până nu l-ai trâncit lemnul, mă zic, hai să vă spun. Mora să-i însemne unde a fost sparcea de către sever. Și-i dai în două, aia să o labiți, că de-așa nu ies bune fluier. Bun. A de-așa trebuie să-i dau da bături, să nu-l îngău în dărăt. Cum să îngăure fluierul în dărăt? Pe așa frumos, să îngăure de la bături în sus, anotul în sus, în jos, ca la fluier nu mai zici. Abre, uite ce faci, mă zăibiești. Bun, probiaște ce pe zăbiți. Mi-a povestit el mie. A, păi nu mă, știi cum stă, zic, apucim omul să-l facem. A, poți, mă, când vă trece 9 ani. Cu deșie. Da, ce l-ai tăiat, l-ai pus prăput. După ce ai tăiat și l-ai dus acasă. Piatra de moară nu cucează nici când să o vadă soarele și să îngheață udă. Ai să plăfluriți așa. După ce l-ai tăiat și l-ai pus înăuntru, nu cucează să-l vadă soarele, nici să-l mai ploaie. L-ai pus prăput. Tutucuși. A mai bun să-l pun tutucul prânga zvonul de mănăstire de ca ai vreun ceva și să știa și el. După 3 ani îl spargi, că și fluierul se sparge, nu se duce la strujut. Și iar îl pun vreun ceva așa alinat, prăpot, ili dacă poți prânga zvonul de mănăstire. Stau eu și ascult acum, dar zic el mă mince pre mine, dar mă roage. Ili merg eu acolo la vreun facultet, zic, poi mă n-am și asta. După 6 ani lângă el și iar îl mai lași 3 ani. Eu atunci am avut 10 ani, mă înghegesc că când să fie asta. Asta, zic, lucru vine de-n voiesc, că la sârbi așa stă în o sărâia, toi care știe și asta, zic, nu știu ce face, nu mă mai învăț să fac lucruri, mă înghegesc că... E, după 39 ani ce apuci să faci fluier. E, cum atunci? Naci, când ai îngăurit fluier, zice el către mine. Aș ști și albină, zic, am uzit albina, zic, ea merge acolo, am uzit că mușcă, zic, am uzit că și eu adul și-al și mușcă. Ea e miare de livadă și ea stă acolo și se lipiaște albina și de ramuri îl cheamă propolis. Mie stă și ala lucru. Și ea stă de aici și aia să facem un răzbicătă, ca cum e ăsta, așa are să pune o cărpuță, să unge cu alea toace. Și ce m-ai îngăurit, dai prăgaură aia înuntru și o lași să mă ischie 3 ani și nu mă ungi cu nimic prea dinuntru, zice el. Și după aia ce-a pus și oprești și îl faci merecut, să eu zic că am aflat nu știu ce briți vrea luparea dieda. Și mai întâi zic, și e bre asta? E bre, dietoșul bun să facă. Aia și iai cu ea așa din afară. Și cată ca frumos lucrurile, vieți cum faci și. Asta ca la strug merge și din afară când îți duci o piesă așa frumos. Ali și lângă oricum, ali să țin mince una. Fluirul mic nu cucează să aibă, haide să zicem că și să aibă 11 mm. Asta el să viage că te subțire el când cați, ăsta e... 12 mm ăsta, tonschi, ăsta 11. Adică poate cât a să fie sub 11. Dacă 13 11, el nu mai are 4 câmpuri. Și să aia vreo 4 câmpuri. Toată gaura la fluierul românesc mora să aibă 4 câmpuri. Păi cum era aia? Fluierul mic mora să aibă șocrilia, privighitoarea, mierla și după aia turturica. Cum era aia, bre? El face așa, ca te vrei. Nu muta gheaștul de la gaură, zice.
Asta e una. A doilea. A treilea. Și ți cunge turturica, e, și aia nu se poate fără de fluturi românesc. Alice, la toată gaură moară să fie așa. Și atunci pot să zici așa, ca cum zic moșul ăștia și iau ustul și praișa. Fără de alea nu mai zici nici când. Și ăta vezi acum, asta e tot una, da? Tot una. Uite-ți, tot una. Vezi. Ăsta are 12 mm. A ăsta are 10, cum să zic sârbii, 10,8 mm. Deci, cât am mai mic de la 11 mm. Și acum să zicem, eu zic în folclor, zicem un prăpișor și să pornească și prăpișorul ăla e mai bătrân joc la români. Asta zicem în ăsta, ăsta. A, eu m-am chinuit să-l dotierui câta, m-am îngenjit așa, eu brâlo bine le fac să-l dotierui, să cânce ca ăsta el. Și din asta nu l-am putut. Și acolo vă, cum să pornească un prăpișor de jos, să zicem așa, primul deu al lui prăpișor. Ale, ăsta câta are în alt fel. Gata cu și ăsta. Și acum, bun, ei, zic, ce fac eu, uică, pot eu câta să scurt alea din ale 9 ani, măcar vreo 7-8. Pot să și alea la flori și cât ține, 3 luni. Pa bun, și 3 luni. Am venit eu acasă, m-am apucat să fac fluire. Mă învăța, eu am spus el cum să fac lucrurile și eu am aflat la lucru. Flurul la zâșe, altul de la mâine zâncolo nu știi ce să faci cu el. A fost una babarina aici, muma lui muma, ea a știut prost 100 de cânce să cânce și ea când a fi via cu să slimuim toate alea, nu știu ce era costă ea, nu e blagă pe pământ să plăcească. Îi spune ei, babă, știi tu să-mi spun și eu, Amir. Mă, tu vrei și eu copiii ăștia, acum vreau eu să-ți spun și eu, să te duci la Milotin Șcef în gard. Și știi să cate la Milotin Șcef în gard. Milotin Șcef, șcefănonii fac stobori mari. A ce-mi vieți în gard? Este un stobor mai scurt, ala e scurtat de atâția ori și propus că el și gut putrezească în pământ, îl pune mai jos. Și l-ai văzut pe jurul meu, unul se pune mare, unul mic și tot așa se face gardul. Ala și e scurt. Vezi cât am mai gros să scoți, care știe câți ani are, vreau să vezi câte pom. Când mă duc la Milotin Șcef, nu e departe, dar aici un stobor gros, că ei fășea cât a, ca stoborii, cam ca oameni, așa, e. Eu scosei stoborul ăla de acolo, al geței fuga, că a fost moșunotin cât am mai rău, mă ce încă dea o bătaie, știi, ea, așa. Ăla lăvai stoborul, am făcut flori, dar nu mai zice cât a florul ăla de băgram. Trecu un an, trecu doi, trecu trei, florul ăla tot e mai bun. Mă află moșul Milotin. E, nepoace, ai de aflat odată, pe tu n-asculti de noi bătrâni. Tu știi mult, voi ai văcinier cu știți, ale, mai mult a știut noi decât voi. A unde aflat și lemnul ăsta? A, moșul meu, la tine, pot să-ți spun unde am aflat lemnul. Pe moara l-ai aflat unde? La cine în gard? A, tu mi-ai stăpățit pe porci atunci când a vrut să mă moară Mitru voi. A, n-a știut, el avea o vorbă, fata, tătă, să n-a știut să vină acasă ce frâng, cea de oasă. A, n-ai putut să pui stobor așa. Pa, am putut, m-a știut că ai o pușcă și mă cenc că alea, știi, mă duc cu pantaloni rupți acasă. Și nimic, aia a fost și a trecut. Și, spun, m-am făcut într-o vreme, până în aia vreme a fost, cum să spun, șânzitori. A fost povești, ne-a strângeam sara și bătrâni și care a știut să zică în flori, a zis, a sarat și jucat, s-a povestit. Într-o vreme a venit televizia, a venit radio. Măi drag, a fost nunta la români, când afară a fost bândașul, a însub a fost lăptari. Eu, uvec, m-am credut de la joc la lăptari, că la lăptari, când s-a adăugit, când se zice șasturile amănunce de către zis, s-a strâns toți, ai bătrâns, s-a plăcit lăptarul în cânci, toți a cătuță, tot a tăcut și a ascultat, ca gut, ca în film. Povești și care, să mă pot ăștia cine să viseze de așa lucru. Și am văzut una, cum se pierde tradiția lor români, se duce în șiua și nu coaște nimic și nu e bun de nimic. Și se pierde și eu, și nici unul, nici o lege pe pământ n-a avut.